Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. La baza pachetului avem așa 3 de monede, 2 de monede. Da? Avem aici, nu știu, cineva care lucrează, da? Și altcineva care ia niște decizii. Mai văd aici și o perioadă în care cineva ia niște hotărâri importante privind munca, privind studiile. De asemenea, ce mai văd eu, e posibil aici să fie vorba și despre un echilibru pe care tu ți-l dorești între muncă și odihnă sau între două activități importante pe care le ai de făcut. Ce mai văd eu aici e faptul că te poți afla într-o perioadă în care înveți foarte multe, studiezi foarte multe. Uite, unii poate sunteți într-o perioadă în care totul începe să devină mult mai clar, da? Totul începe să devină mult mai solid. Pentru tine avem 6 de spade, da? Pentru tine, uite, un drum aici pe care îl faci către cineva, sau poate să fie și o perioadă în care lucrurile se pun în mișcare pentru sufletul tău, însă văd și pe cineva care parcă se ascunde, da? Cuiva aici cam este o teamă așa de schimbare. Hai să vedem despre ce este vorba. 6 de spade, ok. Și avem așa, călătoria și militarul. E ca și cum se planifică aici o călătorie pe care tu poate nu vrei să o faci. De asemenea, poate să fie vorba și despre o programare pe care cineva o are. Pentru unii, poate, știu eu, să fie și un moment în care începeți să vedeți lucrurile diferit. Uite, este și despre a câștiga bani, despre o întâlnire. Unii e ca și cum câștigați niște bani sau unii dintre voi poate așteptați un răspuns privind o mașină, privind niște cumpărături. Pentru casa ta avem 5 de spade, da? Pentru casa ta văd aici o oarecare dezamăgire a cuiva, da? Sau o persoană care este supărată, poate e vorba și de o persoană care se simte neîndreptățită. Uite, cineva care se simte cumva uitat așa de lume, e o persoană care pe de o parte se simte bine, pe de altă parte e supărată. Ia să vedem, 5 de spade. Și avem o doamnă, da, și gândurile sale. O femeie aici, nu știu, care e îngândurată, care e supărată, care e agitată. E o femeie aici care își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. Poate e cineva care gândește prea mult. Uite, cineva care se gândește mult la bani. Dar cineva care se gândește că a dat bani pe ceva și nu i-a plăcut. Sau cineva care se gândește foarte mult pe sfera aceasta materială. În curând 4 de spade, în curând o pauză pe care o iei, da? Poate e un moment în care stai tu cu tine, te ocupi mult de sufletul tău, te ocupi mult de partea aceasta de odihnă, de relaxare. Și avem așa un adversar, nu știu, o persoană supărată aici. E o persoană care stă și speră, da? Își face tot felul de gânduri, speră ceva anume. Este vorba despre o persoană care își dorește foarte mult un anumit lucru. Poate să fie și niște vești, da? Vești mai puțin plăcute din partea unei persoane false. Și avem a primi un cadou. Poate e cineva care e puțin dezamăgit în legătură cu un cadou pe care îl primește. Apoi, în viitor, avem 3 de spade. Hopa, cineva aici e cu inima frântă, cineva e dezamăgit, cuiva nu-i place un anumit lucru. De asemenea, tot 3 de spade poate să reprezinte și o persoană care se simte cumva lăsată deoparte. Poate să fie vorba și despre o persoană care e puțin amânată. Așa simt eu să transmit. Și avem muncă și schimbare. Deci cuiva nu-i place o anumită schimbare care se produce. Cuiva nu-i place ceva legat de o transformare puternică. Poate e cineva care are probleme la locul de muncă, posibil și asta.
Și avem o scrisoare plăcută sau o veste bună. Interesant. Ce nu știi tu? 2 de spade. Ce nu știi tu aici? E vorba de o persoană care tace, se gândește foarte intens, vrea să facă o alegere între bine și rău, între minte și inimă. Persoana asta nu știe foarte bine ce își dorește. Poate cineva care ascunde o durere care ține de un sfârșit din casa acestei persoane. Sau pentru unii m-aș mai gândi aici că poate să fie vorba și despre o situație ușor încurcată. Da? Cineva se gândește să renunțe, să nu renunțe. Cineva se gândește dacă să meargă într-o direcție sau în alta. Cineva se gândește dacă să fie cumva părtaș la o situație sau nu. Și avem vești de supărare și carta căsătoriei. Și poate cineva are o problemă în cuplu și nu știe. Ia să vedem noi. Bun. Și avem așa închisoarea și hoțul. Cineva care, nu știu, e prins undeva, cineva care trebuie neapărat să facă un anumit lucru și nu știe cum anume să acționeze. Cineva care e prins, da? Parcă e o persoană care se simte ca la închisoare sau parcă e o persoană care se simte retrasă, da? Se simte lăsată deoparte. Și avem aici un bărbat, da? Deci poate să fie vorba despre un bărbat care e supărat aici și despre care tu nu știi. Hai să vedem ce zice acest oracol. E prima oară când îl folosesc cu voi. Mie mi-este foarte, foarte drag. Pe când l-am văzut, m-am îndrăgostit de acest oracol. Foarte clar. Ok, iluzii, da. Deci aici este clar vorba despre o persoană care își face tot felul de iluzii, tot felul de gânduri ciudate. Este vorba și despre o persoană care își face tot felul de idei complicate. Poate e cineva care nu știe ce să facă. Uite, avem 26. Deci e ceva legat de numărul 26. Mai avem 8, 2, 6, 62. Și avem un accident. Da? Poate e cineva care s-a trezit așa într-o situație fără voia sa. Sau cineva care are niște probleme și nu poate să spună. Mai vreau un mesaj. Mai văd o victorie și pe cineva care ajută. Poate e vorba de o persoană care are nevoie de ajutor și nu știe ce să facă, dar mai văd, bineînțeles, și un succes din partea acestui om. Sau un succes pe care persoana asta îl are. Deci, din nou avem ideea cu accidente, ca și cum cineva a făcut ceva din greșeală. Pe neașteptate, asul de spade, pe neașteptate o decizie dură pe care cineva o ia, un adevăr care se află. De asemenea, pe neașteptate, poate să fie vorba aici despre un personaj care nu știe foarte bine ce își dorește, da? Și deodată așa, o întâlnire. Pe neașteptate, o întâlnire cu cineva în cadrul căruia tu ești onorat, ești lăudat, ești pus undeva sus. De asemenea, tot pe neașteptate, poate să reprezinte și o persoană care se concentrează foarte mult și pe ideea de călătorie. Da? Deci poate e ceva legat de o călătorie. Cineva decide de la drum să vină către tine sau tu să te duci undeva. Ia să vedem noi ce zice acest oracol. O persoană spontană. Deci e ceva aici, deci pe neașteptate, cineva decide spontan să plece undeva anume. Și avem curiozitate. O persoană curioasă de la drum care îți dă o veste sau care vrea să știe mai multe despre tine. Mai vreau un mesaj. Autoritate. Da? Deci o persoană cu autoritate, este o persoană respectată, este o persoană care impune reguli, o persoană care respectă reguli, deci o persoană cu un program foarte bine stabilit. Poate pentru unii să fie vorba și despre cineva care pleacă undeva, cineva care vrea să se îndrepte către tine. Mai vreau un mesaj. Da, deci cineva care pleacă către tine.
Cineva se îndreaptă către sufletul tău. Mai vreau un mesaj. Cineva care te încurajează să faci ceva anume și avem destin. Ei, pe neașteptate, nu știu, o schimbare de destin. Cineva care schimbă direcția, cineva care vine către tine și pur și simplu schimbă regulile jocului. Sunt și niște consecințe aici, da? Pe care persoana asta le suportă sau pe care tu le suporți și are legătură, uite, cu faptul că cineva e nesigur. E o nesiguranță. Și mai este o carte, dispariție. Nu, sau disperare. Deci poate să fie o persoană disperată aici, care vine către tine. Ce o să te mire în toată povestea asta? Regele de bâte. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Ce o să te mire pe tine are legătură cu un bărbat foarte energic, pasional, plin de viață, cineva care știe foarte bine ce își dorește, cineva care știe bine cum anume să se apropie de tine. Este vorba despre cineva care te vinde și te cumpără, cineva care știe bine să-și impună punctul său de vedere. Iar apoi avem o fericire mare și un bărbat. Ce o să te mire? O bucurie mare din partea acestui bărbat. Poate un cadou, poate niște complimente, poate niște vești bune. Ia să vedem ce o să te mire. O persoană falsă și vești mai puțin plăcute. Poate să fie, nu știu, un personaj care așa cu zâmbetul pe buze îți poate da niște vești mai puțin plăcute. Da? Pot fi vești legate de o persoană falsă, fie tu afli despre persoana aceasta care ți-a făcut o bucurie, cum că este falsă, da? Cum că nu este deschisă. Mai vreau un mesaj. Ce-i cu omul ăsta? Persoana asta, uite, are o problemă. E o problemă tranzitorie, să zic așa. Hai să vedem ce zice acest oracol. Din nou avem ideea de accident. Că și cum omul ăsta, fără să vrea, da, pățește ceva sau se întâmple ceva. Sau omul ăsta îți poate spune că a fost un accident totul, că n-a vrut, că nu s-a putut, că știu eu. Dar totuși văd și foarte mult noroc pentru tine. Adică și cum persoana asta se simte vinovată și încearcă să recupereze cumva. E o persoană care prinde ceva, e o persoană care vânează ceva. Și avem dezastru. Posibil să fie vorba despre un bărbat din viața ta care trece prin niște momente complicate. Și uite, e o persoană foarte determinată să facă un anumit lucru. Cineva care e conștient de niște consecințe. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem anotimpul de vară, un timp pentru iubire, pentru celebrare și succes. Poate să fie vorba despre un personaj căruia îi place foarte mult să-și trăiască viața din plin. Da? Sau pentru unii, toată povestea asta poate avea legătură și cu dragostea, dar avem și anotimpul de toamnă. Un timp pentru a renunța, luminează-ți drumul. Ți se zice clar aici, uite, că poate e un moment aici să dai la spate, poate o anumită iubire care este imatură sau o anumită iubire care nu mai este pentru tine, care nu-ți mai este favorabilă. Ceva s-a încheiat. Și avem surorile pădurii. A iniția o nouă aventură, da? Poate cu niște prieteni. Și avem puterea corpului tău.
corpul tău este, mă rog, îți aparține, celebrează acest templu. Aici e ca și cum ți se spune să-ți respecti corpul mai mult, să-ți respecti acest templu, da, fizic pe care tu îl ai. Avem mama natură, o nouă alianță cu natura, da? Și se cere clar, uite, și avem sexualitate sacră, reconectează-te cu sursa divină de energie. Da, deci pentru unii e clar aici mesajul că vi se cere să vă apropiați mai mult de suflet, da? Și să luați niște decizii importante privind lăsarea în spate a unor lucruri care nu sunt serioase. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.